Salutare tuturor! Se pare că rușii reduc ritmul atacurilor în Ucraina. Se pare că nu mai sunt așa de multe trupe rusești disponibile pentru carnea de tun din malaxorul lui Putin. Se pare că rușii nu mai au așa de multe tancuri blindate, piese de artilerie, toate din cauza faptului că le-au folosit irațional atât forța combatantă, forța combativă rusească, care a fost aruncată de multe ori la sacrificiu și, așa cum vă spuneam, nu au cum să dureze aceste lucruri și această tactică de carne de tun la nesfârșit, pentru că, iată, față de luna decembrie, ianuarie a fost una cu și mai puține atacuri, iar prima săptămână a lunii februarie, numărul de atacuri pe care rușii îl desfășoară, comparativ cu săptămânile din decembrie sau din ianuarie, numărul și frecvența acestor atacuri rusești este mult mai mică, este mai scăzută. Lucrul acesta este îmbucurător pentru că se pare că numărul personalului rusesc este în scădere, a celor care se înrolează față de cei care cad pe linia frontului. Așa cum am văzut săptămâna aceasta, mai multe zile la rând, rușii au avut pierderi sub 1000, chiar la 700, 700 și ceva de persoane pe zi. Astfel că eu cred că deja oboseala pe frontul din Ucraina a rușilor își spune cuvântul. La fel și înaintarea, că rușii au înaintat deja cu un ritm foarte scăzut, este vorba despre cel din 2023, similar cu cel din 2023, acest ritm al avansurilor rusești, astfel că Donbassul nu se poate să fie cucerit așa cum a vrut Putin în câteva luni, ci ar mai dura câțiva ani în ritmul actual al avansului rusesc. De aia ei tot insistă cu cererile acelea de predare a Donbassului către Rusia fără luptă, da? Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: apărarea antiaeriană ucraineană a demonstrat Occidentului cum funcționează de eficient în timpul atacului combinat nocturn efectuat de către Rusia. Avem imagini foarte, foarte sugestive în acest sens. Forțele ucrainene au lansat de asemenea un atac cu rachete asupra centralei termoelectrice Luci din Belgorod. Este vorba despre 4 rachete care au lovit această centrală electrică. Regimentul ucrainean Phoenix al sistemelor fără pilot a publicat imagini care arată atacurile cu drone împotriva trupelor și echipamentelor rusești. Așa cum vă spuneam, avem imagini surprinse de impactul în care un atac cu rachete ucrainene a lovit centrala termică Luci din Belgorod în această dimineață și a lăsat Belgorodul de asemenea fără curent și fără căldură. Apărarea antiaeriană ucraineană a demonstrat Occidentului cât de eficient funcționează. Într-o înregistrare video cu unitățile operaționale în timpul atacului rusesc din noaptea de 7 februarie, Comandamentul Aerian de Vest ucrainean menționează că Federația Rusă a atacat instalații de infrastructură energetică critică în regiunea de vest a țării, utilizând rachete de croazieră cu bază aeriană și maritimă și drone de atac. Se specifică că unitățile acestui comandament au distrus 24 de rachete de croazieră caliber și KH-101 și 65 de drone de atac Shahed. Hai să vedem despre ce e vorba, pentru că sunt imagini foarte, foarte interesante. Ați văzut lansarea unei rachete, probabil din sistemul de apărare Patriot ucrainean, și vedeți lovitura, este o lovitură în plin, deci aici se vede cum funcționează apărarea antiaeriană ucraineană, atât cu rachete cât și cu proiectile. Vedem o altă rachetă, probabil din același sistem Patriot, trasă, care interceptează o nouă rachetă rusească. Da? Iată, este deja în vizor, au lansat o nouă rachetă pentru a intercepta altă rachetă rusească. Vedem că aceasta
a reușit să o lovească și vom vedea cum explodează la sol. Deci apărarea antiaeriană ucraineană este foarte, foarte eficientă în acest moment. Vedem că dispune și de rachete. Se plângeau la un moment dat ucrainenii că nu au destule rachete. Se pare că au sosit între timp rachete, ceea ce ne bucură foarte mult pentru că aceste rachete antiaeriene ucrainene salvează atât vieți, cât și clădiri, cât și căldura și electricitatea ucrainenilor care sunt în plină iarnă. Forțele ucrainene au lansat un atac cu rachete asupra centralei termoelectrice Luch din Belgorod. Deci nu doar că se apără bine, ucrainenii reușesc să și lovească în interiorul Rusiei. Ucrainenii au lansat acest atac ieri. Acest lucru a apărut pe Telegram. Excel Nova ne prezintă un prim atac. Vedem o primă imagine al acestui atac. Se aud sirenele și cum lucrează antiaeriana rusească pentru a doborî rachetele ucrainene. Da. Sunt și drone, pentru că este un pachet de rachete și drone trimis de către ucraineni în Rusia. Le plătesc rușilor cu aceeași monedă, se pare. Avem imagini și mai sugestive decât cele prezentate de către Excel Nova. Rușii se pare că se distrează pe seama acestor atacuri. Vom vedea imediat, avem o imagine cu încetinitorul, cum racheta ucraineană lovește centrala din Luci. Aici deocamdată este vorba despre doar, așa cum se aud sirenele, da, asta voiam să vă arăt. Ia uite. Și cu încetinitorul se vede clar cum intră racheta ucraineană în această centrală termoelectrică rusească. De asemenea, avem imagini foarte sugestive ale regimentului Phoenix, sistemele fără pilot ucrainene, care au publicat imagini care arată atacuri cu drone împotriva trupelor și echipamentelor rusești. Iată, rușii încercând să se ascundă în diferite zone ale frontului, da, în tot felul de văgăuni din acestea, iar ucrainenii, bineînțeles, având acces la sateliți. Apropo, între timp rușii au rămas fără, așa cum știți, fără Starlink și ne spunea ceva general ucrainean, nu mai mi-aduc aminte numele, că rușii în acest moment fără Starlink sunt precum niște găini oarbe. Cam asta se întâmplă în acest moment. Să sperăm că această interdicție a sateliților și a informațiilor satelitare Starlink ale lui Elon Musk vor ține mai mult, adică să nu cumva să le dea drumul, dar din câte am înțeles, ucrainenii au în acest moment, pentru că și plătesc Starlink-ul, au în acest moment întâietate la el. De fapt, așa cum știm, europenii plătesc pentru ucraineni Starlink-ul, dar acesta este un lucru care se face în cadrul Uniunii Europene, nu așa cum se plânge Fico sau Orban, cum se plâng ei că plătesc maghiarii sau slovacii pentru războiul din Ucraina. Am și văzut mai multe ieșiri ale ministrului de externe Peter Szijjártó, care se plângea că ei nu vor să bage Ungaria în război și că se vor opune la toate măsurile pe care Uniunea Europeană vrea și trebuie să le ia în sprijinul Ucrainei. Lucrul acesta este foarte, foarte grav, pentru că Ungaria nu mai are fonduri europene, joacă ultima carte, o carte pierzătoare, zic eu, și vom vedea ce va ieși în aprilie la alegeri. Trecem la ziua 1446 a războiului din Ucraina.
În ultimele 24 de ore, iată, rușii au avut pierderi mai mari de 1000, după ce zile la rând, așa cum vă spuneam, au avut sub 650, 700, deci sub 1000. Vorbim de 1040 de militari ruși căzuți în ultimele 24 de ore. Cifra totală depășește borna de 1.246.000 de militari ruși morți și răniți pe frontul din Ucraina. Morți, răniți, dispăruți. În ultimele 24 de ore, de asemenea, rușii au mai pierdut un tank, un vehicul blindat de luptă, iată ce vă spuneam, sunt destul de prețioase, doar 8 piese de artilerie, de asemenea, rușii sunt în penurie de piese de artilerie, pierdeau cu zecile până în acest moment, au pierdut peste 37.000 de astfel de piese de artilerie. Și așa cum vedem, peste 11.650 de tancuri, peste 24.000 de vehicule blindate de la începutul invaziei. Ucrainenii au reușit de asemenea să doboare, așa cum v-am prezentat, 24 de rachete rusești de croazieră și 468 de drone. Trecem la hărțile Deep State, să vedem dacă au existat modificări în ultimele zile și o să o luăm și hai să o luăm pe toată luna februarie, de la începutul din 1 februarie până în 6 februarie și începem cu regiunea Herson. Așa cum se poate vedea, în ultima săptămână n-au existat modificări ale fronturilor. De asemenea, în Zaporojie, dacă ne uităm așa de la începutul lunii, observăm că frontul a fost destul de static în această zonă. În continuare, zona fierbinte Huliaipole este destul de stabilă și a fost destul de stabilă în ultima săptămână, unde rușii au reușit totuși niște avansuri și reușesc în continuare niște avansuri, sunt în zona Pokrov-Smârnograd și mai precis la nord de Pokrov-Smârnograd. Vedem că există aceste două zone în care rușii au făcut niște avansuri în ultimele 24-48 de ore. Observăm că este vorba despre aproximativ 2 km pătrați plus încă vreo 4, deci vreo 6 km pătrați pe care rușii au reușit să îi ocupe înspre Punga, sau mai bine zis, înspre zona Dobropilea, nu regiunea, pentru că suntem vedem aici este Dobropilea, da? Dobropilea, care rușii încearcă să o încercuiască din mai multe direcții. În continuare, în Punga, Pokrov-Smârnograd, lucrurile sunt în desfășurare, deci încă se joacă, rușii n-au reușit să ocupe complet acea zonă. Dacă mergem mai la nord, înspre Kupiansk, observăm că ucrainenii au reușit să elibereze jumătate din Kupiansk, i-au împins pe ruși din această zonă de sud-vest, da? Rușii mai dețin, aici este zona gri, rușii mai dețin în această zonă nu știu, câteva străzi, cum se observă, câteva blocuri în Kupiansk și sunt încercuiți. Rușii sunt în acest moment încercuiți în Kupiansk. Dacă ne raportăm în ultima săptămână, vedem că ucrainenii au reușit un avans destul de semnificativ, iar aceasta este o veste foarte, foarte bună, da? Vorbim despre eliberarea unei buni părți din oraș în această zonă, care o vedem în jurul acestei pete de culoare roșiatică. În această zonă este una gri, în care se dispută frontul, deci rușii sunt prinși în acest moment într-o încercuire în Kupiansk și sperăm ca după o lună, că de mai bine de o lună, deja ucrainenii se luptă în această zonă, rușii vor fi dovediți în această zonă, decât dacă nu o să existe vreun contraatac rusesc între timp, dar să sperăm că rușii nu mai au forța necesară de a lupta în această zonă. Mai la nord, în regiunea Kharkiv, așa cum se poate observa în această imagine, frontul n-a suferit modificări semnificative în ultima săptămână, decât o mică porțiune
la sud de Sereda, așa cum se observă, este vorba despre aproximativ un sfert de kilometru pătrat în care rușii au reușit să pătrundă în această zonă. Deci, ceva foarte, foarte nesemnificativ. Dacă mergem mai la nord înspre regiunea Sumă-Kursk, vom observa de asemenea că frontul este stabil, n-au existat modificări ale fronturilor, iar acum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, la data de 7 februarie, cu principalele informații. Rusia a lansat un atac masiv împotriva infrastructurii energetice ucrainene în noaptea de 6 spre 7 februarie, vizând în mod specific substațiile care susțin centralele nucleare ucrainene. De aceea, ucrainenii au răspuns, așa cum am văzut, lovind și ei la rândul lor energia rusească. Și vedem aici, în această imagine, harta cu ultimul an din data de 7 februarie 2025 până la 7 februarie 2026, harta Institutului, este un tabel cu atacurile rusești cu rachete și drone în Ucraina. Rusia a folosit moratoriu temporar asupra atacurilor asupra infrastructurii energetice pentru a stoca drone și rachete pentru atacuri devastatoare în nopțile de 2 și 3 februarie și 6 spre 7 februarie. Deci, rușii joacă foarte viclean în aceste negocieri. Se pare că Statele Unite fac presiune asupra Ucrainei pentru a accelera procesul de negocieri și a ajunge la un acord de pace, în timp ce Rusia amână în mod activ negocierile și resping orice acord care nu echivalează cu capitularea completă a Ucrainei. Am văzut și noi ce se întâmplă la Casa Albă, este ceva foarte, foarte rușinos ce se întâmplă acolo cu Donald Trump, care se comportă mizerabil. La final o să vă expun un punct de vedere al meu cu privire la ultima sa postare. Ordinar acest Trump și ordinară această administrație a lui Trump. Incredibil la ce a ajuns să se preteze Statele Unite ale Americii. Nimeni nu s-ar fi gândit că așa ceva este posibil acum un an jumate, 2 ani. Presiunea SUA asupra Ucrainei de a planifica în curând un vot privind un acord de pace ar fi ciudată, având în vedere că părțile se pare că rămân foarte divergente în privința problemelor centrale și că Kremlinul continuă să refuze compromisurile oferite atât de Statele Unite cât și de Ucraina. Da, Donald Krasnov Trump face presiune pe victimă, nu pe agresor. Adjunctul Direcției Principale de Informații a statului major general GRU al Rusiei, locotenentul general Vladimir Alexeev, este încă în viață după tentativa de asasinat din 6 februarie. Este în viață pentru că a avut noroc. Se întâmplă să mai aibă și criminalii de război noroc. Forțele rusești au avansat recent în zona tactică Kostiantinivka, Druzhivka și în apropiere de Pokrovsk, spun analiștii Institutului pentru Studiul Războiului. La final vă prezint hărțile Institutului la data de 7 februarie cu axa nordică, cu direcția Sumă, Harkiv, Kupiansk, vedem zona eliberată de către ucraineni, mai rămân zone gri. Rușii mai au foarte mic culoar, o să vedem hărțile dacă se modifică în sensul în care ucrainenii reușesc să elibereze complet Kupianskul și să captureze ultimii ruși rămași acolo. Borova, Donetsk, centura de fortărețe din Donbass ucraineană, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk și axa sudică Zaporojie și Herson. Înainte de a încheia, o să îmi expun părerea cu privire la postarea lui Donald Trump, care a preluat acea poză cu maimuțe, în care erau fețele fostului președinte american Barack Obama și a soției sale, fosta prima doamnă Michelle Obama. Între timp a fost ieri ștearsă acea postare, dar lucru rămâne, rău făcut rămâne, și anume faptul că
Un președinte american s-a coborât la acest nivel josnic înainte, nu știu, cu un an jumate, dacă Biden ar fi postat așa ceva, o asemenea mizerie, și-ar fi pierdut întreaga carieră politică. Spunea cineva ieri în Statele Unite ale Americii că lucrurile au ajuns atât de grave, banalizarea răului și a imposturii a ajuns la cote atât de mari, încât, iată, președintele Trump poate să facă și să posteze orice, cariera lui rămâne intactă, nu este nimeni care să-i ceară demisia, de la cel mai înalt nivel mă refer din rândul reprezentanților republicanilor, da, în Congres. Și asta pentru că banalizarea răului a ajuns la cote atât de alarmante, încât ceea ce face Trump deja este ca și cum în mod repetitiv este cumva acceptat și se știe, domnule, omul ăsta este țăcănit, hai să lăsăm în pace să-și ducă mandatul până la final. Lucrul acesta este foarte, foarte grav pentru Statele Unite ale Americii, pentru că, așa cum vă spuneam, aceste lucruri care le-a făcut el în ultimul timp și această postare care între timp a șters-o, ar fi distrus cariere politice în Statele Unite ale Americii în secunda numărul 2. Iată că Statele Unite ale Americii au ajuns într-un nivel așa de jos, încât acest lucru nu mai este posibil, adică să distrugă cariera politică a lui Trump. Oricum, Trump deja, prin tot ceea ce a făcut în acest an și, mă rog, o lună de când a depus jurământul, a distrus încrederea aliaților și a partenerilor Statelor Unite ale Americii în Statele Unite ale Americii. Pentru că ceea ce au făcut este de domeniul science fiction-ului. Nu credeam niciodată că Donald Trump se poate coborî și o administrație americană poate coborî la un asemenea nivel. Dacă ați apreciat acest material și ați găsit informații utile în el, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!